De salutare lume, ce faceți? Sunt Mihnea și astăzi revenim cu un nou episod de Minecraft Pocket Edition. După cum știți, serverul de Skywars, dar de data aceasta noi o să facem parcurul. Să vedem dacă ne descurcăm. În general sunt bun la parcur. Nu pot să zic foarte bun, dar bun. Nu sunt nici chiar așa de rău. Da? Să vedem dacă ne descurcăm. Deci, primul pas. Bloc. Da. Am lag. Da, să vedem dacă... Nu știu dacă trecem tot parcurul, dar... Să încercăm măcar. Da, bă. E greu și parcurul, da, îl facem. Nu e chiar pentru amatori. Da. Se pare că nu cred că trec, dar hai să mai încercăm. Poate trecem până la urmă. Da, o să vă prezint un canal de YouTube. Îl știți pe Adri The Gaming, Dani, care Dumnezeu cu el. Să vă abonați și la el, dacă sunteți... Da, nasol. Dacă sunteți abonați la mine, aș vrea să vă abonați și la el. Da, nu filmez cu nimeni, pentru că jucăm pe server și... Bă... Haide, bă, ce nu ne descurcăm noi? Da, să știți că serverele de Minecraft Pocket Edition se instalează doar pe Minecraft 0.10.5. O să vă arăt eu cum se instalează acest Minecraft. Se ia de pe Aptoid, dar oricum o să fac eu un tutorial cum să îl instalați. Și să... Bă, nu cred că pot să fac parcurul. Nu știu de ce. Da, sunt vaze la parcur acum. Să știți că la calculator acest parcur îl fac în 2 minute. Mai mult nu. Poate mai cad așa odată, dar mai mult nu. Pentru că la calculator sunt aproape de expert la parcur. Da. Bă, dar pe telefon nu prea sunt eu așa de bun. De fapt nu prea sunt deloc bun, dar hai, în fine. Da. Și cred că am eu un bug azi. Și da, nu știu. Să vedem dacă terminăm parcurul, oare primim ceva? Cred că primim ceva, altfel nu-i văd rostul. Dacă nu îl termin acum, fac un episod special pentru parcurul, da. Și îl terminăm până la urmă. Da, cred că îl terminăm și acum. Așa cred. Dar dacă vă scuză, dacă mă întrebați de ce vocea mea așa, sunt un pic răgușit și... Na... Vin de la școală după 6 ore, na, știți cum e. Și de-aia sunt mai obosit un pic, dar... Astăzi cred că o să pun 2 videoclipuri, pentru că e vineri și e weekend, am tot timpul la dispoziție să pun episoade. Cred că în acest weekend o să pun în jur de 5 sau 10 episoade. Da, o să continuăm seria de survival pe care o știți, care am făcut-o cu Dani și cu Mario. Poate o să mai vină și Vlad, nu știu, să vedem. Și da, o să continui cu Five Nights at Freddy 2 în acest weekend. Poate chiar azi. Că Five Nights at Freddy 2 mi se pare totuși mie, nu foarte de groază, dar totuși de groază. Am făcut o greșeală că l-am pus cu sonor și nu se auzea nimic. Vreau să-mi lăsați în coment dacă vreți să auziți sonorul
jocului. Sau dacă vreți să mă auziți pe mine când vorbesc, dar eu cred că e mai bine să mă auziți pe mine pentru că nu prea se aude prin acest program de filmat sunetele foarte bine. Ăsta e VIP, lol. Poate ne dă VIP dacă trecem tot parcursul, dar nu cred. Bine, nu cred că ne dă sigur, dar hai să... mișcă-te. De obicei, VIP-ii sunt aproape mereu pe server. Și o să vă spun abilitățile lui, adică nu face cine știe ce. La Skywars vă împinge foarte, foarte mult. Deci împinge mult. Și cam atâta abilitățile lui, doar că e full gold. E full gold la armură. Bine, pe Skywars nu e, dar așa arată el. Și are mai multe abilități care nici eu nu le știu foarte bine. Bă, dar e greu parcursul ăsta. Știu că voi poate îl faceți repede, dar eu nu prea sunt obișnuit cu parcursul pe telefon și am lag și de asta face așa. Și dacă nu putem să-l terminăm, mai stăm așa vreo 5-10 minute, că dacă nu putem să-l terminăm, cred că o să-l fac pe episoade, să vedem, nu știu. Episodul 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, maxim 8. Și nu știu, pagina mea de Facebook este Mihnea Vătăman și înscrieți acolo ce jocuri vreți să mă mai joc pe telefon. Mă joc orice îmi propuneți, și horror, și acțiune, și orice. Puteți să-mi puneți și pe calculator, filmez și pe PlayStation dacă vreți. Bine, nu o să se vadă chiar strălucit, dar nu am ce să fac. Da, am văzut că crește numărul de vizionări și de abonați, pentru că am 6 abonați. Știu, este jenant, dar na, e bine totuși. Și 32 de vizionări, din câte știu eu, la un videoclip și 7 like-uri. Pentru început mie mi se pare bine, dar na, scopul meu este să fac peste 100 de abonați. Deci dacă aș face peste 100 este deja foarte, foarte bine pentru mine, că sunt începător. Bine, dacă o să facem mai mult și așa o să progresăm. De la 100, 500, de la 500, 1000, de la 1000 la 10.000 și așa mai departe. Da. Este foarte greu. Dar dacă vă întrebați din ce oraș sunt din Craiova. Țin cu Craiova, pentru iubitorii de fotbal mă refer. Și ca YouTuber din Craiova, eu v-aș recomanda-o pe Bianca Adam. Că cred că e cea mai bună YouTuberiță din Craiova. Așa cred. Are și mai mulți abonați. Mă refer din Craiova, bineînțeles. Că așa mai sunt alții. Cred că din lume PewDiePie are cei mai mulți abonați. Nu știu, așa cred. 33 de milioane, cred, da? Cea de genul. Bă, da, cred că... Bă, Steve, prostești. Hai, bă. Bă, lasă-mă. Bă, da, prost e bă ăsta. Da, nu pot să-l trec. Hai să vă prezint așa serverul, că m-am plictisit deja. Aceasta duce la parcurs. Da. Haide, să vedem ce mai e. Să dăm o luăm pe aici. Să vedem ce e pe aici. Aici este alt parcurs. Cred. Nu știu să vedem ce este. Interesant totuși. Asta credeam că e făcut pe bune, dar nu.
ce aici? O masă făcută. Yes, ce face vipul ăla? What the fuck? Da, și cam atât cu acest videoclip. Eu am fost Mihnea. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe și share. Pa!